abia ce am terminat portalul ca să mergem spre, nu știu, lumea de Nether. Hui! Și, aha, fain! E cel mai tare, lava iubesc. Sunt cel mai bun, sunt cel mai bun, sunt cel mai bun. Îmi place că pot arunca tot ce vreau în ea. Yes! Speed! Gata, m-am plictisit. Gata, aduc acasă. Nu, mai terorizez la Ce urât e acesta, mă dezgustă. Îmi vine scrie, cred că asta e o dimensiune de rahat. Păcat. Nici apa nu-mi place. Zici că... Hai să încerc să beau și niște lapte. Acum voi chema tot mobii să atace pe toată lumea. Uite, dar uite-l pe Herobrine, nu știu, cred că m-a scos, cred că era un bug ceva, că m-a scos Herobrine. Lavă deliciosul, lavă deliciosul. Gata, m-am plictisit cu lava. Mobii, a puterea mea.
Du-te! Fac baie. Ah. Unde-s zombii mei? Unde-s zombii mei? A, frate. Unde-s zombii mei? A, frate. Unde sunt zombii mei? Șeful, nu mai suntem. Am plecat în vacanță. Șeful, noi mobii am plecat în vacanță cu familiile noastre. Era un bilețel ăsta. Ce căcat! Deci, că sunt aici, bă! What the fuck? Mai mor! Pe mine! Cine? Ce? Unde? Puterile mele! Puterile mele! Stai! Te-aș face lavă dacă aș putea puterile. Vroiam să-ți dau niște chestii. Dar dacă tu ești la putere, nu-ți mai dau nimic. Ciudat! Îmi vine scrie, mi-am pierdut puterile. Ciudat! De ce? Nu mai sunt nimic. Sunt un stil. A trebuit să mă ascund în rușine pentru totdeauna. Cine mă omoară? Nu eu, chiar era un zombie. Hai să fim prieteni, Ce aș fi prieten cu tine? fiindcă vreau să-ți dau niște chestii. Acum nu mai sunt un nimic. Mi-am pierdut puterile. Ce mai sunt? Îți dau puterea înapoi. Cum crezi că să-mi dai tu niște putere înapoi? Îți dau toate chestiile. O să mă ascund în rușine pentru totdeauna. Pa! Am găsit lavă, vrei să vii? Oh, frate, nu-l găsesc niciodată. Cineva stil din nou. Pleacă de aici. Nu. Pleacă de aici. Ce trage în mine? Ciudat este că văd doar o chestie. De ce trage în mine? Uite. Ok, hai să fim prieteni, mă. Nu-ți fac nimic. Așa, și mersi pentru vizionare. Pa, pa!